Salutare, prieteni! Eu sunt Yoki, iar astăzi împreună o să facem make-up routine. Și când facem make-up routine, primul pas va fi fondul de ten. Și pe care o să-l scoatem de aici din porfar, cel cu fermoar de aici de jos, exact, da, ăla. Ăla e super. Mie îmi place foarte mult Winnie the Pooh și așa că am porfarul cu Winnie the Pooh, exact, super. Ia să vedem. Mie îmi place așa să fiu mai dramatică, trebuie să fac o intrare. Nu, asta este o pensulă foarte tare pentru sclipiști, dar noi avem nevoie de fond de ten. Ia să vedem. Nu, e un pic prea roșu pentru fondul de ten, dar este super, este un roșu super. Ia să super! Și uite că l-am găsit într-un final. Ia să vedem, dar este o nuanță foarte frumoasă, îmi pare rău, este un pic mult. Da, exact, acolo, fix. Acolo am eu nevoie să mă dau cu fond de ten. Super, vă place profilul meu? Da, exact. Așa, și o să avem nevoie, ca să ne dăm cu fondul nostru de ten, o să avem nevoie și de o pensulă. Care unde credeți că este? Exact, tot în portofel. Așa, foarte bine, ia să, da, sau nu, putem să facem cum era pe vremea medievală, dăm cu degetul. Exact, fix așa pe acolo, cum mă gândesc eu de așa, super, super, da, este perfect. Și tapotăm bine, foarte bine. Așa, aici în bărbii o să mă dau eu un pic mai mult pentru că am un monstruos care mi-a apărut cu față. Așa, da. Da, mai am o parte, da, pe care o să mă dau și pe ea, pe stânga. Exact, așa. Super. Da, eu zic că putem să mai întindem așa. Da, exact, pe cămașa mea albă, da. E super. Așa, știți cum e, niciodată nu este prea mult. Este perfect. Așa, super, și am terminat fondul de ten. Așa, exact. Următorul pas să fie anti-cearcănul. Ia să vedem. Da, ne uităm acolo, căutăm bine, nu e aia, era pensula pentru fondul de ten, dar am trecut de asta. Așa, este pudra pe care nu o să pui mânuța acum, o să o luăm un pic mai târziu. Da, mai avem de căutat, este un tub așa ușor pătrățos, nu, așa, un tub așa ușor pătrățos, nu. Ia să vedem, este și micuț, nu, ăla este un fard lichid de ploape. Așa, da, mai scoatem din ele, nu, așa, uite că ești aproape de el, ia uite, super, l-am găsit! Ia să vedem, prieteni, anticearcănul meu este foarte, foarte alb pentru că nu știu niciodată ce personaj o să fiu și îmi place să semăn cu Casper. Ia să vedem să-l desfacem, da, se rotește foarte bine, iar eu o să mă dau cu el sub ochi, dacă am noroc. Da, ia să vedem, eu o să mă uit în sus și să sperăm la ce este mai bine. Da, acolo. Și miroase super. Miroase super bine. Da, acolo, că nu știi niciodată când îți apare un coș și e bine să vezi în prealabil. Și mai am și o cealaltă parte de față, da, foarte bine, acolo, da, hai să nu urcăm un pic mai sus, așa, este super. Da, și așa se dă foarte bine, eu zic că este suficient anticearcăn. Dacă îl blenduim, nu mai sunt obosită deloc. Exact, da. Așa. Putem să-l închidem, să-l punem la loc, ia să vedem. Așa, și ce credeți că o să avem nevoie de o pensulă? Care este, da, acolo. E super! Din prima am găsit-o, prieteni, ia să vedem. Și ne dăm cu ea pe față, nu în aer. Așa. Super. Ia să vedem, dăm și acolo, da. Exact. Este bine, este dai peste, trebuie neapărat blenduite, foarte bine. Să nu se vadă nicio trecere dintre un produs în celălalt. Așa, da, acolo. Ia să vedem și pe partea cealaltă.
Mie îmi place așa să mă dau și pe haine uneori, să se vadă așa mai frumos o tranziție. Și în urechi. Da. Super! Am terminat! Ia să vedem, prieteni. Și următorul pas va fi pudra, pentru care avem un burețel, trebuie să fie moale la... Da, avem pudra, care este roz, este cherry blossom. Și miroase super frumos miroase. Și avem și un burețel acolo în portfar, care este special pentru asta. Nu? Dar nu, astăzi nu o să folosim burețel. Astăzi nu o să fim burețel pentru că ne simțim așa mult mai liberi și până la urmă nu ne dictează nimeni cum trebuie să ne trăim viața, nu-i așa? Și o să dăm fix acolo. Așa, da, exact. Așa, da, e foarte bine. Fix, vedeți că acolo am pus eu să miros anticearcă, nu știam să-l setez foarte bine acolo la nostru. Da, așa. Superb, nu știi niciodată când ai nevoie. Aha, da. Super. Așa, să aveți pielea tânără și foarte elastică. Ia uitați aici elasticitate. Super. Da, și asta este doar o rutină foarte bună de skincare. Ia să vedem, o să mai punem, exact, așa cum puneți în prăjituri, când faceți cozonacul, așa pune. Eu zic că este suficient, da, dar aici mă scărpinam în primul mâncat, da, exact, așa acolo, da, exact, super. Yay! Și am terminat cu pudra. Suntem gata să trecem la următorul pas, care va fi bronzer. Și bronzerul este într-o cutiuță așa pătrățoasă. Ia să vedem. Super, din prima l-am nimerit și pe ăsta, prieteni. Și ia să vedem, pensula pentru bronzer. Da, ia să vedem, vrem să arătăm întâi nuanța. Nuanța este deschideri ciocolată. Super! Așa. Super! Iar înăuntru în portfar avem și pensula pentru bronzer. Exact, ia să vedem. Și dar noi cum nu folosim astăzi pensule, o să ne dăm direct cu degetul. Da, este suficient. Wow, superb! Încercați să nu vă dați cu foarte mult, să nu arate explozie. Da, acolo. Da. Da, și miroase și asta foarte bine miroase. Și îmi place mie să mă dau pe la nas să le miros foarte bine. Știți cum au indienii când merg la luptă, două linii așa negre. Exact, și eu la fel. Și am terminat cu bronzerul, sper. Yeah. Așa. Acum, pentru că mai avem puțin cu bronzerul, următorul pas va fi blush-ul. Blush-ul care este foarte pigmentat și foarte roz. Care este și el într-o cutie, un pic, ăla. Așa, super, l-am găsit din prima. Ia să vedem, îl deschidem ca să vă arăt și vouă cea mai frumoasă nuanță de roz. Da, aproape, ești acolo. Așa, da, așa. Super! Ia uite! Este o nuanță foarte frumoasă de roz bombon. Iar pentru el vom avea nevoie de pensulă. Dar văd că astăzi nu ne place pensula, așa că o să folosim tot degetele. Ia să vedem. Ăsta ne-l dăm pe obraj. Dar nu astăzi, ce credeți? Astăzi vrem să fim non-conformiști. Da, nu aia. Dar astăzi o să ne dăm cu asta. Super! Așa, ia să vedem și ne dăm foarte bine fix acolo. Exact, da. Mie îmi place să am sprâncene roz. Mi se pare că se potrivește foarte bine cu geaca mea. Super! Exact așa, și mă dau și pe bărbie, știu, să pare de la soare că sunt, știu cum e. Așa, ia să vedem. Da, este foarte important. Mie îmi place să fiu foarte roz, mie îmi place foarte mult rozul. Eu m-aș da peste tot cu el, peste tot, da? Astăzi o să-l oprim, o să ne oprim aici. Slavă Domnului, yay! Așa, iar acum, pentru că am o rugăminte mare de la cineva,
O să folosim astăzi eyelinerul. Ia să vedem. El vine, arată ca un creion, se simte ca un creion la mânuță și le avem aici în portfar. Foarte, foarte bine. Da, mai căutăm. Nu. Așa, ia să vedem. Nu. Ia să vedem mai subțire. Nu. Nu. Yay! L-am găsit! Și acum eu o să vreau să-mi fac niște codițe la ochi. Mie îmi plac foarte, foarte mult. Da, întâi încerc să găsesc, este vorba de anatomie aici. Trebuie să găsesc exact forma perfectă în care se va pune eyelinerul. Se trage. Așa. Și aia să vedem, urați-ne succes. Așa, da. Exact acolo, super. Super. Da. Așa îmi place. E super tare. Super, așa, mie îmi place să-mi fac modele. Știți că băieții își fac modele în păr când se tund. Mie îmi place să-mi fac așa pe față. Ia să vedem, mai facem și pe partea aceea. Da, bineînțeles. Da, un pic așa. Da. Acolo, da, acolo. Ia să vedem. Ce frumos. Super. Așa, mie îmi place să am graffiti. Super. Am terminat cu eyelinerul. Îl închidem și îl punem la loc. Super. Așa, perfect, da. Și apas. Bravo! Yay! Super tare. Ia să vedem. Și vreau să luăm și un pic de scripici acum, pentru că dacă tot facem un machiaj atât de non-conformist, este fix pe portfar. Este, nu, înapoi. Așa, ia să, acolo. Exact, super. Și ia să vedeți, scripiciul nostru are o pensuliță. Este foarte, foarte lichid. Și o să-l aplicăm direct cu pensula de acolo pe pleoape. Yay! Ia să vedem, eu acum o să închid ochii și o să sper la cei mai bine. Ia să vedem. Exact, super. Vă place nuanța, prieteni? Da, exact. Așa. Super, da, mai punem. Exact, așa, trebuie să schimbăm mâinile, că schimbăm partea și... Da. Exact, știți cum e? Da, exact. Voiam doar să mă asigur că încă mai am ochiul acolo și da. Și acum am terminat și cu scripiciul. Și urmează ultima parte, să ne dăm cu ruj. Yay! Exact. Și știți, prieteni, că mie îmi place să-mi fac buzele foarte, foarte mari și cred că asta o să mi se întâmple și astăzi. Este fix lângă portfar. Exact. Aici, în stânga, îl văd eu aici. Mâinile astea nu prea mă ascultă așa pe mine. Așa, ia să vedem, le punem acolo. Da, nu. Așa, mai încolo puțin. Ăla, super. Ia să vedem, rujul nostru este format din două părți. Se rotește și de o parte și de cealaltă. Și uite că am nimerit fix partea cu rujul roșu, nu cu ăla roz. Yay! Iar acum eu o să țin buzele aici și o să mă dau cu ruj. Ia să vedem, important este să păstrăm conturul. Before. Așa. Așa, și acum va trebui să-l și aplicăm. Da, exact. Așa. Neapărat trebuie de... Așa, da. Super. Da. Așa, și trebuie să ne dăm și sus. Da, sus. Așa, da. Super, prieteni. Și acum, pentru că machiajul nostru s-a transformat într-un glam adevărat, dar nu am terminat. Super! Și acum, pentru că machiajul s-a transformat într-un adevărat glam, putem să numim machiajul meu de concert. Sperăm că v-a plăcut și până data viitoare o să recreați și voi această rutină. Și ne vedem! Pa, pa, prieteni! Putem să numărăm până la 3 când mă uit eu? 1, 2 și 3!
Ma... Ciocolate!